Și mai e un lucru. Eu cred că toți suntem în contextul ăsta. Când am făcut primul pas, prima dată și mi-am cumpărat de capul meu niște lucruri, a fost parțial de capul meu, pentru că în spate m-am uitat la Laurent Saurechsas, la niște cursuri ale lui, el a Mhm. arătat portofoliul și a zis, măi, mie îmi place de Laurent, mi-am calibrat viziunea față de el, că avem o istorie interesantă la un moment dat, și cumva l-am copiat pe el. Și eu mi-asum că l-am copiat pe el, înțelegi? Mhm. După care, când am cumpărat cursul și tu ne-ai arătat și portofoliul tău și ne-ai ghidat în contextul ăsta, a doua chestiune a fost că aveam un model în continuare. Adică nu mai eram chiar cum mi se pare mie. Aveam un model care știam că reușise, că face lucrul ăsta și nu am mai simțit chiar înnotând fără să știu ce fac. Deci astea Mhm. două lucruri pentru mine au fost cele mai importante.